În județul Brașov, situația sistemului cotei de lapte ar fi următoarea. Dacă am face o comparație vis-a-vis de alocarea cotei de lapte în 2007 și în prezent, vom constata că au fost un număr mare de producători înregistrați în sistem, în special la livrări, în jur de 7.900 și 5.600 la vânzări directe. La această dată s-au redus numărul deținătorilor de cotă cu aproximativ 30% la vânzări directe și 20% la livrări. Dacă ne referim la regiunea 7 Centru Brașov, este regiunea cea mai puternic producătoare de lapte pentru piață. În această regiune se comercializează 30% din cota de lapte a țării. Pentru 2014, Uniunea Europeană va impune alte măsuri de piață în sistemul cotei de lapte, cu posibilitatea eliminării cotei, ceea ce înseamnă că producătorii vor putea produce nelimitat fără să fie penalizați de Uniunea Europeană. Măsura care va fi luată va compune într-un alt mod echilibrarea în sistem și susținerea sectorului de lapte. Dacă vorbim de piața laptelui și vorbim de prețul laptelui, anul 2012 a început și, din păcate, continuă să fie un an foarte, foarte greu pentru toți producătorii de lapte din România și nu numai. A început cu o scădere de preț la lapte în primul trimestru, deci undeva în luna martie, aprilie. A continuat cu o altă scădere a prețului în luna iulie și pe lângă aceste scăderi la preț, au venit și prețurile foarte, foarte mari, probabil mai mari ca niciodată, la tot ce înseamnă partea de furaje și mă refer la cereale și în special la partea proteică, la șroturile. Gândiți-vă că astăzi discutăm de kilogramul de șrot de soia adus în fermă la peste 3 lei. Deci s-a dublat efectiv prețul șrotului de soia în ultimele 3 luni de zi. La fel a crescut și prețul la șrotul de rapiță, a crescut și prețul la șrotul de floarea soarelui și, așa cum am spus, a crescut prețul la cereale, la orz, la grâu și, sigur, după cum vedem noi ce se întâmplă, va crește și prețul la porumb foarte mult, datorită condițiilor. Ori, când majoritatea inputurilor îți vin cu prețuri mari, să spui problema scăderii prețului la lapte, este ceva de neînchipuit dacă discutăm de o economie normală în care piața reglează, să spunem noi, într-un mod corect prețul. Din păcate, în România sunt lucruri care sunt anormale. Se pare pe fondul unui consum scăzut de lapte, pe fondul unor intrări de lapte și nu atât lapte, materie primă, cât produse finite din lapte care vin din Uniunea Europeană, pentru că asta e situația, am acceptat să intrăm în hora europeană, trebuie să jucăm așa cum se cântă. Din păcate, se pare că noi nu prea am știut jocul ăsta ca lumea și ne cam încurcăm. În România, la ora de față, după părerea mea, este aproape imposibil să faci profit din lapte. În momentul actual, la prețurile care le-am discutat pentru inputuri și la prețul la care se vinde laptele. Dacă nu vom fi atenți, și aici mă refer și noi fermierii ca să ne organizăm, și mă refer și la partea administrativă, care să se gândească dacă dorește ca România să mai fie producătoare de lapte și implicit ca românul să mai mănânce
produse finite din lapte românesc, trebuie luate urgent măsuri și stabilit ceea ce trebuie să facem ca să putem să discutăm despre ferme de vaci cu lapte în România și la anul. Altfel, colaborat cu terminarea cotei în Europa și cu posibilitatea fermierilor din Europa de Vest să producă lapte cât vor ei, pentru România și pentru fermierul român crescător de vaci de lapte va fi foarte greu, dacă nu cumva imposibil. O spunem toți că nu producem în condiții egale cu fermierii din Europa de Vest, ceea ce este o evidență de acum, nu mai e de neacceptat. Dacă nu se vor găsi formule și soluții ca să fim puși măcar în condiții de egalitate cu producătorii de lapte din Europa de Vest, eu vă spun că românul va mânca lapte și produse din lapte din cu totul altă parte decât cele produse în România. Să nu dea Dumnezeu să se întâmple cumva cu fermele de vaci ce s-a întâmplat cu fabricile de tractoare și cu fabricile de combine. Să le punem pe butuci, să spunem că nu sunt competitive, să spunem că nu suntem în stare și să ne trezim acum că aducem totul din afară. Practic, am dus fierul vechi în afară și îl aducem cu prețuri de sute de ori mai mari, transformat în diverse utilaje. Să nu dea Dumnezeu să se întâmple și cu vaca de lapte același lucru, să închidem acum părând unul câte unul și să ne trezim după un an, doi, că vom asigura cererea de lapte și produse lactate a României în mare parte din afară. Pentru că, până la urmă, afacerea e afacere și totul se face pe bază de calcul. Cât bagi și cât scoți. Sunt perioade în care te mulțumești cu zero sau cu un plus foarte mic, dar astea nu-ți mai permit să investești, nu-ți mai permit dezvoltare și grav este când, practic, nu numai că nu obții niciun fel de profit, ci mai ieși cu o pierdere. Bariera a rămas în continuare și nu trebuie să ascundem că această barieră există și datorită nouă a fermierilor, că n-am reușit în anii ăștia, poate că nici n-am știut exact ce trebuie să facem, dar nici n-am reușit până acum să ne organizăm ca să putem să forțăm un pic oarecum această comunicare. Sigur, orice procesator are interesul să găsească lapte bun, să găsească lapte ieftin și să negocieze cu fermieri care nu sunt suficient de puternici și de pregătiți ca să poată să opună o oarecare rezistență. Dacă nu mergem pe ceea ce au făcut alții. Deci noi nu trebuie să inventăm roata acum, ci pur și simplu să facem ceea ce fermierii din Vest au făcut, organizarea în cooperative, organizarea în asociații, care să avem un cuvânt de spus în tot ce înseamnă negociere. Atenție, negociere și în ceea ce privește inputurile, pentru că nu e de neglijat și, practic, principalul scop al unei organizații a fermierilor pe care o văd este nu atât neapărat lupta cu procesatorul, cât mai ales optimizarea costurilor. Pentru că dacă am reușit să cumpărăm împreună șoturile proteice, poate că am reușit să obținem niște prețuri mai bune și atunci ar însemna costuri mai mici. Dacă am reușit să cumpărăm împreună medicamentele, dacă am reușit să ne optimizăm tehnologiile împreună, cu fiecare să punem ce știe și ce a făcut mai bun și ce crede că e mai bun de făcut pentru creșterea vacii și să optimizăm aceste tehnologii, poate că am reușit să scădem costurile și atunci, la același preț al laptelui, am reușit să facem ceva profit. Poate fi și noi facem niște eforturi logistice acum să găsim formule, pentru că dacă am reușit să facem treaba asta, probabil că presiunea care există în piața laptelui, dată de lipsa de consum și de producția de lapte, materie primă, ar scade și atunci lucrurile poate că ar lua o altă turnură. Dar și acolo unde vrem noi să ne ducem sunt fermieri și acolo unde vrem să ne ducem sunt țări unde vor să se ducă. Deci este o bătălie continuă
și trebuie să fim sprijiniți. Asta e foarte clar. Cel puțin la nivelul la care fermierii din Europa sunt sprijiniți de statele de unde provin. Nu mai mult. E suficient dacă suntem măcar atât. Din păcate, la noi sunt diferențe semnificative. Nu este simplu să se întâmple ce spui tu, adică să scurcezăm astea, pentru că ne place sau nu ne place, aceste mari lanțuri de magazine reprezintă niște forțe în piața oricărui produs în Europa. Vrem, nu vrem, am acceptat să-i avem în România, trebuie să încercăm să găsim formule ca să trăim, să zic așa, în aceste condiții și să trăim făcând profit. Că altfel închidem într-o perioadă oarecare. Cred că numai fermierii organizându-se și cu sprijin guvernamental, atenție, noi nu avem suficientă forță la ora de față să demarăm niște proiecte care să facă să întâmple ceea ce vorbim mai înainte, adică să putem să ocolim într-un oarecare fel aceste lanțuri de magazine. Și cred că un lucru foarte important care trebuie făcut, și aici mass media ar avea un rol foarte important, dar probabil că tot pe niște programe guvernamentale, este un lucru care se întâmplă în țări din Europa, acela de a conștientiza populația României să consume produse românești. Campanii de promovare a produselor românești. Sigur, poate nu avem noi etichete la fel de frumoase cum le au cei din afară, dar categoric avem lapte bun, este fără discuții. Avem lapte cu mai puține încărcături decât laptele din afară, pentru că nu avem posibilitatea să folosim toate inputurile și nu avem voie să folosim anumite inputuri pe care cei din afară le folosesc. Dar este important, pentru că dacă românul va conștientiza să consume lapte și produse lactate românești, ne va ajuta pe noi, dar implicit să va ajuta pe el, în ideea în care nu se va trezi la un moment dat în situația să nu găsească lapte românesc și să găsească numai un anumit tip de lapte și la un preț pe care el nu va mai avea nicio putere să-l controleze. Asta e marea problemă care ne paște. Eu fac o socoteală și spun așa, că dacă nu suntem atenți, românul va consuma lapte peste 3, 4, 5 ani la preț dublu decât ar putea consuma dacă am fi acum atenți și am face ceva ca să ajutăm fermele să treacă peste această perioadă grea, care înseamnă preț la lapte scăzut, care înseamnă preț la cereale și la inputuri în general crescute. Gândiți-vă că în lume există lapte. Deci aici nu putem să spunem că nu există și că baza e un fapt care e de asta. Problema este că nu sunt atâția bani pentru a fi cumpărat acest lapte. Banii se găsesc și bani. Dar, cum s-a dovedit de cele mai multe ori, cine îți dă bani, te și obligă indirect să cumperi ceva care îl interesează. Da? Ori nu producem în România suficient, nu putem să mărim salariile și pensiile suficient, sau bugetul nu va fi suficient alimentat și suficient de bine gospodărit ca să poată să plătească salarii și pensii, inclusiv la bugetari, inclusiv la toți ceilalți, va trebui să ne împrumutăm. Cum s-a mai întâmplat, da? Bun, ne vom împrumuta la Banca Mondială, la Comisia Europeană și pe oriunde în lume, cu dobânzi suficient de mari, și atunci, din acele salarii de bani împrumutați, pensionarii și salariații vor cumpăra lapte. Îl vor plăti odată atunci și îl vor mai plăti odată când plătim înapoi, dăm bani înapoi și cu dobânda respectivă, prin contribuția pe care fiecare o aduce la bugetul de stat. Deci ăsta este pericolul în care ne aflăm. Sunt modele în Europa, Ionuț, în care cu TVA-ul diversificat, cu fel și fel de forme de sprijin, fermierii sunt sprijiniți să producă
Atât pentru a avea în piața respectivă lapte din produs în țara respectivă, cât și pentru a ocupa forța de muncă și pentru așa mai departe. Sigur că e foarte ușor să vindem grâu și porumb și orz în port. Și pare și eficient la momentul ăsta. Numai că de-a lungul istoriei s-a dovedit că cu cât aduci mai multă valoare, mai multă plus valoare unui produs care înseamnă grâul transformat în lapte, porumbul transformat în lapte și în carne, și dacă se poate mai departe laptele transformat în produse finite și carnea la fel, cu atâta economia respectivă merge mai bine. Dacă nu se găsesc formule de sprijinire a fermierilor în acest sfârșit de an și începutul anului viitor, și dacă nu se întâmplă ceva, dar n-aș putea să spun ce, ca prețul laptelui să crească și să crească suficient de mult, foarte multe ferme în România vor trece fie pe producție de carne, fie vor închide, vor vinde animalele și vor conserva fermele. La modul cum se prezintă prețul inputurilor acum, deci la modul cum se prezintă prețul acum, dacă nu ai minim 1,4-1,5 lei pe litru, nu ai cum să faci profit. Chiar cu o producție, discutăm de 29, 30, 31 de litri. Dacă ai o producție de 20 de litri... Implicarea în creditare este greu de făcut și este greu de crezut, pentru că ar fi o imixtiune a guvernului în politica fiscală, politica băncilor, ceea ce nu se poate întâmpla. Dar sunt alte pârghii, și ai spus una dintre ele, TVA-ul diferențiat, care se întâmplă în toată Europa și care este clar o susținere a producției. Cu toate că în Europa se spune că nu se susține decât producția direct, ci se susține susținerea fermelor, iată că prin acest TVA diferențiat se susține practic producția. Ai producție mare, îți rămâne parte din TVA. Ai producție mică, îți rămâne puțin. Deci este foarte clar. Și sunt alte forme pe care unele poate nici nu le știm. Exact cum mecanismele pe care sunt, că nu le spune nimeni. Nimeni n-are... Eu am spus-o de foarte multe ori și să înțelegem foarte clar că nimeni n-are interesul ca România să fie un mare jucător pe piața agricolă. Nici n-ar avea de ce. După părerea mea, mulți au interesul ca România să fie o piață. Chiar dacă nu are bani, am spus, să găsesc bani, o să-i dăm înapoi noi, copiii, nepoții noștri și așa mai departe. Dar nimeni nu are interesul ca România să fie un mare jucător pe piață. Aici e un lucru care pentru mine e clar. Și noi nu trebuie să așteptăm și să facem neapărat ce ne spun ceilalți, care n-au interesul ca noi să ne dezvoltăm, ci trebuie să găsim formule noi. Cred că 1000 de vaci la mulț este pragul unei ferme în zona unde ne aflăm, care poate să stea, să zic așa, în picioare și în asemenea condiții și care poate, la momentul respectiv, să devină furnizor de genetică, dacă va avea pentru cine. Dacă va avea pentru cine, pentru că, uite, cine cumpără la ora de față junici în România? Nu prea mai cumpără nimeni. Când primești înștiințare de la procesator că te roagă, cu ghilimele de rigoare, să reduci producția, ca și cum producerea laptelui ar fi ceva la nivelul în care facem la strung 4 piulițe și de mâine nu mai facem. Dăm cu vasilină, lungem și cu asta basta. Aici nu se poate, pentru că riști la animale cu o anumită genetică, încercând să reduci producția, să le dai peste cap fiziologia. Așa cum s-a știut de la început, nu cota de lapte a fost problema, ci producerea laptelui este problema. În România sunt cele două componente ale laptelui, lapte conform și laptele
neconform. Deci consider că laptele neconform a fost de la început o greșeală, că a fost acceptat în piață, la fel cum este și acum, pentru că nu este corect pe aceeași piață un lapte în care s-a investit. Pentru că un lapte conform nu se poate obține în orice condiții. Un lapte conform trebuie investit, trebuie făcut modernizare, trebuie adus material genetic corespunzător, să fie pus în aceeași balanță cu laptele neconform, dar înțeleg că mai este puțin până această situație se va clarifica, dar în opinia mea nu cred că asta este problema, ci problema este producerii laptelui. Pentru că și cu cote și fără cote, România nu a fost capabilă și nu o să fie capabilă nici în continuare să-și realizeze cota măcar alocată. Nu mai vorbesc de cotă de depășire. Deci, după părerea mea, suntem în continuare defavorizați față de celelalte țări ale Uniunii Europene care au o infrastructură și au o logistică și prețuri, să zicem, nu garantate, dar stabile, față de România, unde prețul laptelui fluctuează de la o perioadă la alta, de la o perioadă de vegetație la alta, pentru că în România, dacă se întâmplă și în acest caz avem situația secetei, laptele a scăzut foarte mult pentru că iar ajungem la acea infrastructură pe care România nu are, deci nu avem irigații, nu avem subvenții pentru aceste irigații ca să ne putem permite să facem furaje în orice condiții constante, pentru că dacă nu ai o producție constantă de vegetală, nu o să ai nicio producție constantă de lapte. Eu consider că vom fi afectați dacă cotele de lapte vor fi eliminate în 2014, pentru că România nu este pregătită, așa cum am spus mai devreme, deci și cu laptele conform, ea nu realizează cota la această dată. Dacă se va elimina această cotă, sunt sigur că România va fi prinsă descoperit, pentru că nu are infrastructura și investițiile nu se pot face atât de rapid în vacă, pentru că eu știu că am început de la 35 de vaci, am ajuns aproape la 1000 în această situație, dar mi-au trebuit 20 de ani. Deci, cred că fermierii români, dacă nu vor fi sprijiniți, și nu mă refer neapărat financiar, ci prin legi consistente și pe termen lung, noi vom ajunge să producem lapte cam peste minim de acum 10 ani. Deci România nu cred că va produce lapte mai mult decât necesarul care îi trebuie României mai repede de 10 ani, pentru că nu are nici infrastructura, nu are nici fondurile necesare. Chiar astăzi mă uitam la televizor și spunea că pentru băncile din Spania se vor aloca 100 de miliarde de euro pentru susținerea băncilor. O bancă din România, de fapt România nici nu are bănci, dar dacă s-ar întâmpla ceva cu România, sunt sigur că n-ar ajuta-o nimeni. Deci noi trebuie să ne ajutăm singuri, trebuie să punem accent pe producția internă și să dăm politici care să dezvolte vaca. Nu mă refer numai la vaca de lapte, pentru că am spus-o de mult și sunt foarte mândru că cineva după 7 ani mi-a dat dreptate. Am fost la un simpozion la Târgu Mureș și era domnul Neață, care era șeful Anarzului la acea vreme, și le-am propus atunci, acum 7 ani, le-am propus, domnilor, nu mai vindeți la oameni gogoși, spuneți-le oamenilor soluții. Care este soluția viabilă. Și le-am propus atunci ca cei până la 20 de vaci care are în gospodăria familiară, și acum 7 ani erau destui cei care aveau între 7, 10, 20 de vaci, propuneți-le să treacă de la vaca de lapte la vaca de carne, pentru că este un sector unde se pretează pentru micul gospodar, el din acele 20 de vaci își obține și lapte cât îi trebuie pentru familia lui, obține acea carne care este necesară pe piața europeană și în felul ăsta rezolvăm niște probleme. Fermele de lapte sunt ferme cu investiții foarte mari, care trebuie să investite și nu are nimeni puterea financiară la ora asta să facă o fermă de lapte. O fermă de lapte înseamnă bani în investiții în lapte, în mulțul, ca să scoți laptele conform, trebuie să investești într-o sală de mulți care nu-i mai puțin de 200.000 de euro. O hală la o sală de mulți costă tot cam, deci o investiție într-o sală de mulți e undeva la 500.000 de euro. Spuneți-mi și mie câți fermieri sunt potențiali
și sunt dispus să fac o asemenea investiție într-o asemenea criză financiară. De aceea spun că ar trebui cei care au făcut investiții în lapte până la această oră, ar trebui ajutați, sprijiniți, monitorizați, consiliați și găsite soluții ca să meargă mai departe, iar cei cu vaci mai puține, cu ferma de subsistență, să meargă pe carne. Și în felul acesta vom rezolva o problemă care consider eu că este importantă pentru România și importantă pentru țăranul de la țară la care nu se gândește nimeni, că și ăla trebuie să trăiască din ceva. Deci dacă nu mai are vacă, nu mai are porc, nu mai are nimic, bani nu-i dă nimeni, ce face? Îți dă în cap mâine, poi mâine. Deci trebuie să ne gândim și la latura socială a României. Noi livrăm în jur de 7.000 de litri de lapte la această oră. Da. Deci, în mod sigur, Europa de Vest are potențialul, deci pe ei nu-i lasă acum cotele să facă supraproducție. Că dacă, deci știu precis că în anul 2010 s-au tăiat foarte multe animale în Ungaria și în Olanda pentru că au depășit aceste cote și mai este o problemă. Laptele la ora asta nu este rentabil. Asta trebuie să înțeleagă cei care guvernează și care ne diriguiesc, pentru că vedeți, suntem într-un lan de orz. Orzul la ora asta are prețul de 90 de bani. Eu trebuie să dau 5 kg de orz ca să iau un litru de lapte. Deci acum a ajuns, deci povestea care era înainte că vaca era acea fabrică care transforma cerealele în beneficiu, nu mai este valabil, pentru că acum cerealele au ajuns mai scumpe decât laptele și nu mai este chiar așa rentabil. Deci atenție mare, că e foarte ușor să distrugi o fermă, este foarte ușor să pui lacătul pe o societate, dar este foarte greu să înființezi o societate, să o ții să funcționeze, pentru că, așa cum am spus odată în glumă la cineva, eu mănânc lapte eventual de la o vacă. Cei 7.000 de litri de lapte merg pe piața României. Niciodată nu o să ajungem să aducem lapte de afară de calitate, pentru că cei de afară astea sunt lucruri care, vă spun eu, sunt verificate. Deci este lapte care a adus de afară, care este lapte neconform, este lapte cu antibiotic, este lapte... imaginați-vă o cisternă de lapte care vine de la München până la Covalact. Ce calitate mai are laptele ăla? Poți să-l aduci la câte grade vrei,